locuit în Suedia, crescut în Suedia, acum trăiește în Norvegia. I went to the AFCO course in the US in 2010. În 2010 am mers la cursul AFCO în America. Before this, I studied nursing. Înainte de aceasta am studiat asistența medicală. Last year, I was a chaplain for a school in Sweden. Anul trecut a fost capelan pentru o școală din Suedia. And right now, I'm a volunteer Bible worker in Western Norway. Acum este un lucrător biblic voluntar din Norvegia de Vest. And at AFCO, you will also hear about health. La AFCO s-a auzit și despre sănătate. And today, this evening, I will give a short presentation of our health message. În seara aceasta o să prezint o prezentare scurtă despre sănătate. And, but before this, I can just mention a few things about the health course at the AFCO Europe program. Însă înainte de aceasta vreau să vă spun câteva lucruri despre cursul de sănătate de la AFCO Europa. There will be several instructors. Sunt câțiva instructori. Silvia Pell, Chad van der Kreuzer. Silvia Pell, care este cea care se ocupă cu sănătatea și cu gătitul. Danny and Charmaine Vieira. Dani și Charmaine Vieira. So you will both learn, for those of you who are considering going there, you will both learn about theoretical things. Cei care luați în considerare să mergeți acolo, veți învăța lucruri și la nivel teoretic. But also, of course, practical things, how to get out with the health message. Însă, în același timp, și lucruri practice, cum să împărtășești mesajul despre sănătate. Some things can be hydrotherapy, charcoal poultries. Unele lucruri legate de hidroterapie, terapia cu cărbune. Yeah. In this presentation this evening, în prezentarea din seara aceasta, we're going to look a little bit at what the Bible says about health. Vom privi puțin la câteva lucruri pe care Biblia le spune despre sănătate. And I will actually shortly also go through our 8 health keys. Și pe scurt vreau să trecem prin 8 factori ale sănătății. We will look at Jesus' way of reaching out to others regarding health. Vom observa modul pe care Iisus l-a folosit în a vorbi altora despre sănătate. And also, towards the end, more practical things, how we can reach out with the health message. Și în același timp, ceva mai practic despre cum să vorbim altora despre sănătate. Some of this, or quite much of this, will be pretty basic. Unele din aceste lucruri sunt destul de stufoase, dar prezentarea va fi una destul de simplă. And you will see the reason for this as the presentation go on. Și veți observa motivația din spatele acestui lucru în timp ce se va face prezentarea. Okay, so let's first address the question: what is health? În primul rând să răspundem întrebării ce este sănătatea. What is health? Can someone help me? Poate mă ajută cineva cu răspunsul. Well-being of the physical body. The well-being of the whole body. Yes, physically, Sănătatea corpului, fizic, mental, spiritual, and the relationship. spiritual și relația lumea înconjurătoare. Some would think of health as the absence of disease. Unii se gândesc la sănătate ca absența bolii. You know, when I worked in the hospital as a nurse, când am lucrat în spital ca și asistent medical, people would come in maybe with a heart attack or with cancer or different things. Aveam oameni care veneau datorită infarctului sau datorită cancerului în spital. And you know, they may, as they come there and realize that they're sick, și venind acolo, dându-și seama că sunt bolnavi, I would have a good opportunity to actually share with them our health message. Aș avea o oportunitate destul de mare pentru a vorbi cu ei despre sănătate. So that the health is not just the absence of disease, but it's
it's well-being of all the parts of what we consider. Pentru ca sănătatea să nu fie doar absența bolii, ci să cuprindă toate aspectele ei. And WHO, the World's Health Organization, it says health is a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity. OMS spune că sănătatea este bunăstarea fizică, mentală și socială, atât fizică, mentală, cât și socială, și nu doar absența bolilor sau a infirmităților. And as Adventists, we would also like to add the spiritual aspect of health. Iar adventiștii întotdeauna vor să adauge și aspectul spiritual al sănătății. And the question is, do you think that this world, do they know about our health message? Însă întrebarea este, oare lumea cunoaște mesajul sănătății? I don't know about you, but I have had this question come to me. Nu știu despre voi, dar mie mi s-a adresat această întrebare. I think several times, in fact. Cred că de câteva ori chiar. What else can you eat than salad? Ce altceva poți să mănânci în afară de salată? You know, they know I'm a vegetarian, and they come with this serious question, what else can you eat with salad? Știu că sunt vegetarian și totdeauna mă întreabă ce altceva poți să mănânci. You know, first I'm thinking, what in the world? Don't they know what vegetarianism is? Primul lucru care îmi vine în minte este, ce fel de întrebare este aceasta? Oare ei nu știu ce înseamnă vegetarianismul? But this world is really in need of the health message. Însă lumea aceasta chiar are nevoie de un mesaj al sănătății. So the question is, do we, as Adventists, we know the health message. Do we practice it? Și întrebarea este dacă noi practicăm mesajul de sănătate. And what she says in Counsels on Health, she says in the middle of this quote, we shall have strength and power to do this if we practice these truths in our own lives. Mai spune, vom avea tărie și putere să facem acest lucru dacă vom pune în practică aceste adevăruri în propriile noastre vieți. And this is talking about giving the gospel of health to the people. Și aici vorbește despre oferirea mesajului sănătății oamenilor. And how can we share this message unless it becomes real to us? Și despre cum putem să împărtășim acest mesaj dacă nu este real pentru noi. Have you heard about blue zone? Ați auzit despre zonele albastre? No one. Okay, well maybe when I started, this was a big research done with National Geographic that came together with some universities to look at the people that live the longest, or National Geographic, împreună cu câteva universități, au făcut un studiu cu privire la oamenii care trăiesc cel mai mult, studiul în longevitate. And of course then also health tests. Și, bineînțeles, și riscurile de sănătate. Adventists were one out of five people that actually live the longest. Adventiștii sunt unul din 5 care trăiesc cel mai mult. But when we hear this, we think, great, this is really good news. Și ne gândim, asta este o veste bună. But the question is, can we do better? Însă întrebarea este dacă putem să ridicăm statistica și mai mult. As I look at our church and our message, la mesajul bisericii noastre și I really think that that the health message has not become real to us as it should. Îmi dau seama că mesajul acesta nu a devenit un mesaj it hasn't become real to us as un mesaj real. I think we can improve. Cred că putem să ne îmbunătățim la How many of you here think you can improve in your health habits? Câți dintre voi credeți că puteți să vă îmbunătățiți stilul de viață? Quite many. And I can say that myself as well. Și eu pot să spun lucrul acesta. Here in Proverbs, in some of these famous verses in Proverbs chapter 3, verse 5 to 8. Este un verset în Proverbe, capitolul 3, la versetul 5. You know, it says, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your paths.
Aici spune, încrede în Domnul cu toată inima ta și nu te bizui pe înțelepciunea ta, ci urmează în toate căile tale și El îți va îndrepta călările. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Să nu fii înțelept, să nu te vezi singur înțelept, teme-te de Domnul și depărtează-te de rău. And here comes the significance regarding our health. Și acum apare semnificația pentru latura aceasta a sănătății. It will be health to your flesh and strength to your bones. Aceasta va aduce sănătate trupului tău și răcoare oaselor sau putere oaselor tale. Do you believe this? Credeți versetul acesta? Do you think that trusting the Lord actually can give us health? Credeți că încrederea în Dumnezeu ne poate da sănătate? You know, do you think that if we are following all the laws of health or the things that we have received as the people, as the health message, Credeți că dacă ne încredem în mesajul sănătății, în Dumnezeu, acest mesaj al sănătății poate avea o sănătate? the bottom line is trusting the Lord big enough that we actually do what He commands us. Important este ca să ne credem în Dumnezeu atât de mult încât să facem ceea ce ne spune să facem. And I know that part of fearing God is actually to keep His commandments. Și o altă parte a temerii de Dumnezeu este păzirea poruncilor. And Ellen she says this, she takes it even further than maybe what we think. Ellen White merge puțin și mai departe vorbind despre lucrul acesta. Our first duty, one which we owe to God, to ourselves and to our fellow men, is to obey the laws of God. Prima noastră datorie, una pe care o datorăm Domnului, și, one which we owe to God, una pe care o datorăm Domnului și una pe care o datorăm nouă și semenilor noștri este să ascultăm de legile lui Dumnezeu. Acestea includ legile sănătății. Yeah, now we said the rest. These includes the laws of health. No. When I read Acestea this, includ legile sănătății. when I read this, I was thinking, wow. Când am citit lucrul acesta, am fost uimit. I had not been thinking about it in that sense. Nu m-am gândit la sănătate în sensul acesta înainte. But can it be that we sometimes, we pick and choose from our health message what we want to accept into our lives? Noi deseori alegem din principiile sănătății ce vrem să acceptăm și ce nu. Maybe you're saying, sleeping early is not for me. Poate spunem, pentru mine nu e important să mă cultiv. Because I have way too much to do. Pentru că am prea multe lucruri de făcut. Or eating healthy, I don't have time to eat healthy. Sau o să mănânc sănătos, n-am timp pentru lucrul acesta. We make these excuses. Și oferim o mulțime de scuze. How many of you are good making excuses? Câți dintre voi vă pricepeți la a găsi scuze? Yeah, then you're like me. Atunci sunteți ca mine. You heard Pastor Sean Ross. He talked about that we have 5 different sanctuaries mentioned in the Bible. Poate ați auzit de John Ross, oferă 5 metode, 5 methods. 5 sanctuaries. 5 sanctuaries. Sanctuare. 5 sanctuare. 5 tipuri de sanctuare despre care Biblia vorbește. And if you think about it, that we are sanctuaries. Dacă vă gândiți puțin, noi suntem sanctuare. If we make a comparison with the earthly sanctuary, Dacă facem o comparație cu sanctuarul de pe pământ, they had guidelines. They were if they did not follow these guidelines, they would die. erau niște principii pe care trebuiau să le urmeze. Dacă nu urmau aceste principii, ei urmau să moară. And what was the heart of the sanctuary here on earth where God dwelled? Și care era inima sanctuarului de pe pământ, unde era prezent Dumnezeu? We are in the tabernacle with God now. Noi suntem Yeah, unde era in the most holy place, prezența lui Dumnezeu by the Ark of the Covenant, where the law of God was. în locul prea sfânt unde era legea lui Dumnezeu. And what is the new covenant about? Iar noul legământ, despre ce vorbește? Exactly, writing that God allowed God to write His law on our hearts. Dumnezeu să scrie legea sa în inima noastră. And
And in this sense, can it be that if we don't follow God's guidelines for us, how we should take care of our sanctuary, Și poate să mă lucrul acesta că dacă nu urmăm principiile lăsate de Dumnezeu pentru a avea grijă de sanctuarul nostru, then we will die. ca noi să murim, You know, God, He loves us so much that He gave us the health message. Dumnezeu ne iubește atât de mult încât ne-a dat mesajul sănătății. And He knew that our physical health, or mental health, or spiritual health, they all affect one another. Și El știe că sănătatea mentală, sănătatea fizică, a trupului, toate se afectează una pe cealaltă. And in 1 Corinthians chapter 6, verse 19-20, Iar în 1 Corinteni, capitolul 6, de la versetul 19, if you have your Bibles, you can go there quickly. dacă vreți să deschideți Biblia, It says, "What? Know ye not that we are, that your body is a temple of the Holy Ghost, which is in you, which we have of God, and you are not of your own." spune, nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai voștri? For you are bought with a price. Căci ați fost cumpărați cu un preț. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în Duhul Sfânt, în Duhul vostru care sunt ale lui Dumnezeu. So who owns our bodies or sanctuaries? Deci cine e proprietarul trupului nostru? It's God's sanctuary, right? We are all God's sanctuaries. Toți suntem sanctuarele lui Dumnezeu. And we are bought with a high price. Și am fost cumpărați cu un preț mare. Should we not then take care of our bodies where God is supposed to dwell? Dar trebuie să avem grijă de trupurile noastre astăzi. You know, we cannot expect that God would dwell here in us, Nu putem să ne așteptăm ca Dumnezeu să locuiască în noi, or that we would have success unless we follow the guidelines that God has given us. sau să avem succes dacă nu urmăm principiile pe care Dumnezeu ne le oferă. And White says in Counsels on Health again, page 21, În Divina Vindecare, Ellen White spune din nou, it is impossible for men and women, while under the power of sinful, health-destroying, brain-enervating habits, to appreciate sacred truth. este imposibil ca bărbații și femeile să prețuiască adevărul cel sacru atâta timp cât sunt încă sub puterea obiceiurilor păcătoase care le distrug sănătatea și le tulbură mintea. And then she continues to say, he who cherishes the life which God has given him upon a healthy form has an important aid in the work of becoming sanctified through the truth. După aceea spune, cel care prețuiește lumina pe care a dat-o Dumnezeu prin reforma sănătății are un ajutor important în lucrarea de a deveni sfințit prin adevăr. And fitted for immortality. Și va fi pregătit pentru a primi nemurire. And then she continues to say, you know, how can he perfect holiness in the fear of God, you know, if he disregards the light given? Ea continuă ca să pună întrebări de genul însă dacă ne socotește această lumină și calcă legile naturale, el trebuie să suporte consecințele, puterile spirituale sunt amorțite și cum își poate el desăvârși sfințirea în temere de Domnul. And you know, the science says this, that our mental, physical, and spiritual health are affecting each other. Și știința ne spune că sănătatea mentală, trupească și spirituală afectează sănătatea noastră. So we need to establish some good habits. Deci trebuie ca să punem bazele unor obiceiuri bune. And there is some interesting research on so-called cornerstone habits. Și există o cercetare făcută pe ceea ce se numit obiceiurile de bază. They say that if we change some of our habits, they would lay us a foundation, and it would be easier to change other habits. Care spun că dacă ne schimbăm anumite obiceiuri, atunci va fi mai ușor ca să facem și alte schimbări. For instance, if you start exercising, De exemplu, dacă începi să faci exercițiu fizic, these are one of these cornerstone habits acesta exercițiu fizic este unul din obiceiurile acestea de bază. that will help you to improve in other areas. Acest lucru te va ajuta să îmbunătățești alte aspecte. Because we know, for instance, that exercising will give you better rest during the night. Pentru că, de exemplu, știm că exercițiul fizic te ajută să te odihnești mai bine noaptea. And when Ellen White mentions the 8 health keys,
Și Ellen White vorbește despre acești 8 factori cheie. She says every person should have a knowledge of nature's remedial agencies and how to apply them. Spune că fiecare persoană ar trebui să aibă o cunoștință remediilor naturale și să știe cum să le aplice. You know, I'm so much I would like to cover, so unfortunately I don't have time to cover everything I want to. Sunt o mulțime de lucruri pe care aș vrea să le prezint și nu am timp ca să fac toate aceste lucruri. Now let's just take a quick look into our 8 health keys. Dacă privim puțin la acești 8 factori cheie, you know, we have the first key is nutrition or a proper diet. Primul factor este nutriția sau o dietă potrivită, o dietă bună. And we all know that this can strengthen our immune system and reduce the risk of many different diseases. Și știm că acesta poate îmbunătăți sistemul nostru imunitar, care ne scăpa de multe boli. Can live longer and with a better quality of life. Putem trăi mai mult, cu o viață mai calitativă. Here's an amazing fact. Iată un lucru foarte important. People that eat the plant-based diet that God gave to us, Oamenii care mănâncă vegetarian, they can live from 6 to 9.5 years longer pot trăi de la 6 la 9 ani și jumătate mai mult, with better quality of life. cu o calitate a vieții mai bună. Vegetarians are a little bit lower. Veganii, vegetarianii trăiesc puțin mai puțin. So we know that Daniel he ate this diet. Noi știm că Daniel a mâncat astfel. For 10 days he asked for a trial, you know, try us. 10 zile a cerut ca să fie încercați. Does this 10-day trial diet work today? Lucrează sau funcționează această dietă folosită de Daniel și astăzi? You know, I know a doctor who worked at the health center. Știu un medic care a lucrat la centrul de sănătate. And says after day 10, și a spus după a 10-a zi of these patients that come and eat this diet, în care pacienții vin și mănâncă această dietă, something happens with their bodies. se întâmplă ceva în trupurile lor. And I also worked at the health center myself, and you know, you see that there is differences even in the blood results. Și am lucrat și eu la centrul de cercetare și se văd diferențe chiar și în analizele de sânge. And that are improved, of course. Și bineînțeles, acestea sunt îmbunătățite. How many of you have heard about the China study? Câți dintre voi ați auzit de studiul China? Good. This pretty much comes to the same conclusion as the Bible has told us many years ago. Am ajuns la aceeași concluzie pe care Biblia ne oferă cu mulți ani înaintea studiului. Plant-based diet is the best. Dieta bazată pe plante este cea mai bună. And you know what? Some interesting findings from this study. Iar unele rezultate interesante din acest studiu. They found that if you know the intake of animal proteins, Au găsit că ingerarea proteinei animale that would increase the risk of lifestyle diseases and or chronic diseases and cancer. Crește riscul bolilor cronice și al cancerului. And of course, it would worsen it if you kept. Și bineînțeles, continui, atunci riscul crește. Plant-based diet had a totally opposite effect. Iar o hrană bazată pe vegetale are un efect opus. Harvard University, they have made some studies on food. Universitatea Harvard a făcut un studiu pe hrană. You know, they were asked, why don't you recommend a vegetarian diet if you say that this is actually the best, the plant-based food? Spune, de ce nu recomandați un stil de viață vegetarian dacă spuneți că e mai sănătos? Because they have their healthy eating plans. Bineînțeles, au farfuria cu lucrurile sănătoase sau de mâncare pentru sănătate. And also their findings was that a plant-based diet is the best. Și au descoperit și ei că un stil de viață vegetarian este mai bun. But still they say that they include meat in this eating
healthy eating plates. Însă ei includ și carne pe această farfurie, pe acest plat. You know what they answered? Știți care a fost răspunsul oferit? It's unbelievable, or I think, their answer. Răspunsul lor este incredibil. Well, we could help people to become vegetarians Am putea spune oamenilor să devină vegetariani if we were truly basing this only on science. dacă ne-am bazat doar pe știință. We would, Am face lucrul acesta, but it's a little bit too extreme. însă e puțin extrem răspunsul. That's unbelievable. E uimitor. If you know that something is for the best and you still recommend something else. Dacă știi că un lucru e spre bine și totuși recomanzi altceva, Can it be that it is the same with us? se poate să facem același lucru și noi. Do we recommend certain health habits to other people? Recomandăm anumite obiceiuri de sănătate altora, And then the lives we're living are not exactly as we are preaching. iar viețile pe care noi le trăim să fie altfel decât ceea ce spunem. Bill Clinton, he's another guy that now finally has, some years ago now, started a vegan diet. Bill Clinton, care acum câțiva ani a început o dietă vegană. He had some problems with his heart and he started eating less cholesterol. Avea niște probleme cu inima și a început să mănânce mai puțin colesterol. After he made a bypass surgery. După ce a avut o operație bypass. But it didn't quite work. He had to go in and block his blood vessels one more time. Nu a fost eficientă și a trebuit să aibă încă o intervenție pentru a bloca anumite vase de sânge. Then he started the vegan diet and he says, this basically did a trick. După aceea el a început să mănânce vegan și a spus că asta a avut efect pozitiv. He feels much better and he has more energy and he actually started to like the food. Spune că se simte mai bine și are mai multă energie și chiar îi place mâncarea. Exercise. Exercițiul. We have a good lesson from the fourth commandment which says that we should work how many days? Avem poruncul a patra în care ne spune să muncim 6 zile and rest the seventh day. și să ne odihnim a 7-a zi. And in this society we do too little exercise in general. În societatea noastră prea puțin se face exercițiu fizic. Because you can sit in front of the computer all day long working. De obicei stăm în fața computerului toată ziua, lucrăm. But when you are out exercising, însă atunci când exersăm, it will release some endorphins. Anumite endorfine sunt eliberate. The body's morphine. Morfina trupului. That will even boost your mind. Care te va ajuta și pentru funcționarea creierului. And you see the other benefits here on the screen. Și vedeți și alte beneficii aici pe We don't have any time to go through all of them. Nu avem timp să le vedem pe toate. But an amazing fact that I just read myself. Dar am descoperit un lucru foarte interesant recent și eu. For every minute you exercise, you gain 2 minutes of your life. Pentru fiecare minut de exercițiu fizic, câștigi 2 minute de viață. And the Harvard, they recommend to exercise around half an hour to 1 hour every 5 days a week. Și recomandarea este să exersezi jumătate de oră până la o oră, cel puțin în fiecare, de 5 ori pe săptămână. And the best was if you spent the majority of this more intense, such as jogging or pushing the body. Și e important dacă faci în mod special exerciții intense, cum ar fi alergatul sau pushing the body. Yeah, pushing the body. I mean, if I walk, I don't feel like I push the body. Dacă merg pe jos, eu nu simt că fac un exercițiu fizic. But of course, you should not exercise too hard either. Însă nu ar trebui să exersezi nici prea intens. Water. Apa. How much water do you drink? Cât să bei? How many of you drink at least 1 liter a day? Cât să bei cel puțin 1 litru pe zi? How many of you drink at least 2 liters a day? Cel puțin 2 litri. Good. How about 3? 3. Oh, a few. Yeah. And I was, many studies or people, they say
drink at least 2 liters. Multe studii spun să bei cel puțin 2 litri de apă. At the Institute of Medicine, they said something else. Institutul de medicină spune altceva. They said basically total intake, and that includes food as well. Spune că total, care include și hrana, mâncarea, It was 2.7 liters for women at least. trebuie să fie între 2 litri 700 pentru o femeie, 3.7 for men. 3,7 pentru bărbați. I started drinking 3 liters a day half a year ago. Acum jumătate de an am început să beau 3 litri de apă pe zi. It really feels energizing. Chiar mă simt energizat. It's cleansing the body. Curăță corpul. You know, because our body consists between 60 and 8% of water. Pentru că trupul nostru are între 60 și 80% apă. And we need to change this water. Și trebuie să schimbăm această apă. Yet cleanse the body. Să curățăm trupul. And even, how many of you have at one point practiced hydrotherapy? Câți dintre voi ați practicat la un moment dat hidroterapie? Oh, not many. Yeah. Anyway, she says something interesting things about this. Mai spune un lucru interesant despre aceasta. Pure water is one of heaven's choicest blessings. Apa curată este una din binecuvântările de căpetenie ale cerului. And it says that it assists nature to resist disease. Ajută la acoperirea necesităților organismului și ajută corpul să se împotrivească bolilor. She says many have never learned by experience the beneficial effects of the proper use of water. Spune că mulți n-au învățat din experiență care sunt efectele binefăcătoare ale folosirii corecte a apei. And they are afraid of it, says. Și se tem de acest lucru. Hydrotherapy, it doesn't sound good to me. Hidroterapia nu sună prea bine. But in fact, she goes on. Însă ea continuă. Water treatments or hydrotherapy are not appreciated as they should. Tratamente cu apă nu sunt apreciate așa cum ar trebui să fie. There are many ways in which water can be applied to relieve pain and check disease. Ea spune că există multe moduri în care apa poate fi aplicată pentru a ușura durerile și a face ca boala să dea înapoi. And then something comes that it clearly applies to all of us. Și după aceea există un lucru pe care îl spune pentru toți. She says all should become intelligent in its use in simple home treatments. Toți ar trebui să învețe cum să folosește prin tratamente simple aplicate în cămin. This is a great blessing. Este o lecție foarte importantă. I used it myself when I was sick last week. Săptămâna trecută am folosit And aceasta când am fost bolnav. Now I'm healthy and I'm here. Acum sunt sănătos și prezent. I think it works. Cred că funcționează. Sunshine, we all know that is healthy for us. Razele soarelui sunt sănătoase. And the sun can actually also help to normalize our blood pressure. Soarele poate ajuta și la normalizarea tensiunii. Reducing stress, depression, Reduce stresul, killing bacteria, omoară bacterii, strengthening the immune system. îmbunătățește sistemul imunitar. We have temperance. Avem și temperanță. Can someone tell me in one sentence what is temperance? Poate să spun într-o propoziție ce înseamnă temperanță? To avoid the bad things and use other things in balance. Very well. Să te ferești lucruri rele și cele bune să le folosești. And why she pretty much says the same. Atent. To actually abstain entirely from that which is injurious. Adevărata temperanță, botarea ne învață să ne abținem complet de la cele dăunătoare Be balanced about the health. și să folosim chipzuit doar alimente sănătoase și nutritive. Pure air. Aerul curat. Right now, I think we need pure air in here. Cred că avem nevoie de aer curat aici. Because if we had, I'm sure all you would be much more awake. Dacă ar exista, ați fi mai derechi. So I think many of you can understand now how important it is with fresh air.
Cred că puteți înțelege importanța aerului curat, în mod special acum. Because after a long day, you're all at hard to concentrate. You've been sitting in this room for hours. Că după o zi întreagă de stat pe același scaun, You're just longing to get out because you're so tired you're about to fall asleep. vă așteptați să ieșiți pentru că sunteți atât de obosiți încât urmează să cădeți de oboseală. It clears our minds, Ne limpezesc mintea. gives us better sleep, and in fact, it's so vital for our sleep to have fresh air. Ne ajută să dormim mai bine și e important pentru a dormi să avem aer proaspăt. Here's another amazing fact about air. Și încă un lucru interesant despre aer. Fresh air reduces the risk of heart disease, Aerul curat reduce riscul bolilor cardiologice. and also lung disease also lung disease and lung cancer. Și în același timp și pulmonare. How many of you get enough rest during the night? Dar odihnă, cât o odihni suficient Only 10 of you. doar vreo 10. I think this is one area that almost all adventists can improve. Cred că aici este un loc unde toți adventiștii au de But you know, îmbunătățit. if we on a habitual basis are not getting enough sleep, Dacă în mod obișnuit nu dormim suficient, here's an amazing fact for you. iată un lucru interesant. It can actually kill you. Poți muri mai devreme. Maybe not directly, Poate nu direct, but you may get after a while some diseases or a bad state of your health. însă după un timp te poți îmbolnăvi, o stare de sănătate mai slabă. You will come to a point where you no longer can share the gospel as efficiently. Și vei ajunge la momentul în care nu vei putea vorbi atât despre Hristos. And I realize that there are some people here that probably have some problems, maybe falling asleep or actually getting asleep. They need. Și mă gândesc că poate sunt persoane aici care au probleme cu a dormi seara. But you know, the Bible says here in Psalms 127, Biblia spune în Psalmul 27:2 it is vain for you to rise up early. că nu are niciun sens ca să te trezești dimineața de vreme, To sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he gives his beloved sleep. Ați văzut ce este din asta. So the point is, here we see this in the Bible clearly, you know, it's not good for us Degeaba to sculați de dimineață și vă culcați târziu ca să mâncați o pâine câștigată cu durere, căci prea iubiți lui de pâine ca în somn. at least for me, you know, when there's nights when I don't get enough sleep, Sunt nopți pentru mine în care nu am suficient odihnă, I'm not as alert, nu sunt atât de activ mental, I'll be dangerous in traffic, la volan voi fi periculos, I don't get much of the lectures when I'm sitting in class, nu înțeleg prea bine ceea ce mi se predă când stau în clasă, or sharing the gospel, I'm stumbling through a Bible study, or sau în împărtășirea Evangheliei, nu reușesc să transmit adevărul cum trebuie. you know, there's some great benefits of getting enough sleep. Există un beneficiu imens odihnindu-te suficient. And the guidelines are that adults should get at least 7.5 to 8 hours of sleep. Și mi se spune că adulții ar trebui să doarmă undeva între 7 ore jumate și 8 ore pe noapte. And I'm sure some of you will also manage maybe with 7. Știu că majoritatea obișnuiți vreo 7 ore să dormiți. But anyhow, I think that we could be much more useful if we get enough sleep. Însă cred că am fi mai eficienți dacă am dormit suficient. And maybe many of you have heard Ellen White, she comments on sleep. Poate că cunoașteți, Ellen White a vorbit despre somn. I know from the testimonies given me from time to time from brain workers that sleep is worth far more before than after midnight. Știu din mărturiile date mie că din timp în timp, pentru cei care lucrează cu mintea, somnul dinainte de miezul nopții are mult mai multă valoare decât cel de după aceea. 2 hours of good sleep before 12 o'clock is worth more than 4 hours after 12 o'clock. 2 ore de somn bun înainte de ora 12 înseamnă mai mult decât 4 după ora 12. So if you plan your day well and get to bed early and fall asleep early, Așa că dacă planificați ziua bine și ajungeți să vă culcați mai devreme, you can get up early. vă puteți trezi mai devreme. Okay, the last one, trust in divine power. Și ultima, încredere în puterea divină.
And this pretty much sums up the whole health message. Și acesta concluzionează mesajul sănătății. Ellen White, she says, Ellen White spune, when we really believe that God loves us and means to do us good, we shall cease to worry about the future. Când noi, într-adevăr, credem că Dumnezeu ne iubește și că ne dorește binele, nu ne vom mai îngrijora cu privire la viitor. We shall trust God as a child trusts a loving parent, then our troubles and torments will disappear or will be swallowed up in the will of God. Ne vom încrede în Dumnezeu precum un copil în părintele său și atunci problemele noastre și cercările ne vor dispărea sau greutățile vor dispărea, pentru că voia noastră este cuprinsă în voia lui Dumnezeu. And studies show actually that trusting in God can prevent lifestyle disease. Și studiile arată că încrederea în Dumnezeu pot să prevină boala. And also when it comes to health, you know, Ellen White says, nothing tends more to promote health of body and of soul than does the spirit of gratitude and praise. Și Ellen White chiar spune lucrul acesta, că nimic nu pare să promoveze mai bine sănătatea trupului și a sufletului decât un spirit de mulțumire și de laudă. We will be much happier and have much better lives if we really trust God and follow what He says. Am fi mai fericiți dacă chiar ne încredem în Dumnezeu. And we also know that our health will play an important role in our characters. Și în același timp știm că sănătatea noastră va avea un efect puternic asupra caracterului nostru. I don't have time to read this quote. Nu avem timp să citim toate pasajele. But do we actually heed inspired counsel on health? Dar se găsește în Divina Vindecare. There have been weeks this fall. Au fost săptămâni în această toamnă I have been very busy în care am fost foarte ocupat doing God's work. lucrând pentru Dumnezeu. But my health came second hand. Și sănătatea a intrat pe locul 2. And that was not a good thing. N-a fost un lucru bun. Well, at times it can be, well, Jesus even, He prioritized getting lack of sleep some nights. Și Iisus s-a gândit și prioritățile. A fost nopți în care nu a dormit. Because He saw a great opportunity to witness. Pentru că a văzut o oportunitate bună pentru a da mărturie. You know, I'm thinking you that talking with Nicodemus during night. Cred că chiar și discuția pe care a avut-o cu Nicodim, care a fost noaptea, was his only chance. a fost singura ocazie în care putea să vorbească cu el. But we have to really take care of our bodies. Dar trebuie chiar să avem grijă de trupurile noastre. We have heard this quote many times during this week. Sunt sigur că ați auzit deseori acest citat. Christ's method alone will get you success. Singura metodă care va oferi succes este cea a lui Hristos. And until now we have talked, you know, so much about us, about the health message. Și până acum am vorbit atât de mult despre noi, despre mesajul sănătății. And the reason for this is because I think that if the health message first becomes real to us, we can't help but share it with others. Și motivul pentru care facem lucrul acesta este că eu cred că dacă mesajul acesta devine real pentru noi, nu ne vom putea opri din a spune și altul. But in our society, we get trained to be indifferent to information. În societatea noastră suntem învățați să fim indiferenți față de There is informații. so much information daily that we just get trained to not respond to it. O mulțime de informații și suntem învățați să nu mai răspundem aceste informații. Are we sometimes indifferent to the Word of God? Suntem uneori la fel de indiferenți față de Cuvântul lui Dumnezeu. I pray this may not be the case with us. Mă rog ca acesta să nu fie și starea noastră. But I'm afraid it is. Însă mă tem că este. Some weeks ago, I met someone, a lady in Norway. Acum câteva săptămâni m-am întâlnit cu o doamnă în Norvegia. She got health problems very early on in life. Ea a început să sufere timpuriu în viață. Diagnosed with Lyme disease. Avea Lyme disease. And Aceea, Borrelia, yeah. boala Lyme sau
later on MS, multiple sclerosis. Avea și astrofie musculară. Scleroză multiplă, da. Sclerosa multiple. Okay. Anyhow, you know, she has so bad health that she doesn't have energy to do much during the days. Are o sănătate atât de slabă încât nu prea are energie să facă ceva în timpul zilei. She came to a health expo, Și a venit la o expoziție de sănătate. and I wasn't there at that time, Nu eram acolo, but I did a follow-up. dar am urmat după aceea ceea ce s-a întâmplat. I met with her, and she said, "Come in." M-am întâlnit cu ea, mi-a spus să intru. And you know, this I can't even remember all the problems she had in her health. Nici nu mi-aduc aminte toate problemele de sănătate pe care le avea. But she told me, you know, I want to cook healthier, Dar mi-a spus, vreau să gătesc mai sănătos. but I don't know what to buy. Nu știu ce să cumpăr. I don't know how to do it. Nu știu cum să fac lucrul acesta. Who will tell her? Cine îi va spune? Who will guide her into all truth? Cine o va conduce pe ea în adevărul nostru? Except we reach her through health. În afară de noi care am atins-o prin mesajul sănătății. And we scheduled a Bible study with her. Și am planificat un studiu biblic cu ea. She invited lots of people. A invitat mulți oameni. And she said 10 people said they would come. Și mi-au spus 10 oameni că vor veni și ei. And there were only around 5 there. Dar n-am venit decât 5. But still, you know, because of the health mess, and I have not met with her much yet. Însă, datorită mesajului sănătății, eu personal nu am întâlnit mult cu ea. You know, I've told her that, you know, we can help you to actually to tell you what to buy and how to cook. I-am spus, noi te putem ajuta să spunem ce să cumperi, cum să gătești. And she's very open. Și ea e foarte deschisă. We went there. Well, actually, the first time we went back to her. Și prima dată când am mers înapoi în casa ei, we had talked with her actually previously about pomegranates, how healthy it was. am vorbit despre rodii și cât de sănătoase sunt. Next time we bought a fresh pressed pomegranate juice. Și am adus în ocazia următoare suc proaspăt scos de rodii. And we gave it to her, and she got all excited, telling her friends, "You know, this is very healthy. It has lots of antioxidants." A fost foarte bucuroasă, a spus prietenilor ei, uite, acest suc e foarte sănătos, plin de antioxidanți. When we share that message with people, Când împărtășim acest mesaj cu oamenii, they will spread it. ei îl vor împărtăși. If we have to value each soul, we have to value each soul. Trebuie să valorificăm fiecare suflet. Because if we reach out to one, we can potentially, like you heard when Chuck this afternoon, like you probably saw the potential. If you reach one, you can reach so many. Pentru că, la fel cum ați auzit în mesajul prezentat de Chuck, când atingeți o persoană, veți atinge mult mai multe. But first, we have to live the health message, and then we can share it. Însă mai întâi trebuie să trăim mesajul pentru a putea împărtăși. So, some more quotes why health evangelism is important, and then we will then I will mention some things we can do. Vom vorbi despre de ce este important mesajul de sănătate și după aceea vom vorbi despre câteva lucruri pe care le putem face. Anyway, it says that the gospel of Jesus Christ includes the work of helping the sick. Mai spune că Evanghelia lui Hristos include și lucrarea ajutorării săracilor. And she says, when I heard that Dr. Kellogg had taken up the medical missionary work, I encouraged him with heart and soul because I knew that only by this work can the prejudice which exists in the world against her faith be broken down. Când am auzit că doctorul Kellogg a început o lucrare medicală misionară, l-am încurajat cu trupul și cu inima și sufletul, pentru că știam că doar prin această lucrare poate fi dat la o parte prejudecățile din această lume împotriva credinței noastre. The health message will be the way for us to
to reach people that would not be reached by the preaching of the word. Mesajul sănătății este o metodă prin care putem să atingem pe alții care nu pot fi atinși prin predicare. I saw this when I was in Nice, and when we hit the streets having health surveys. Nici când am fost, am mers cu evaluări de sănătate Such a great response. și am avut un răspuns foarte frumos. And I like she says, soon there will be no work done in the ministerial lines but medical missionary work. Și Ellen White a spus că în curând nu va fi o altă lucrare care va putea fi făcută pe linie de slujire în afară de lucrarea misionară medicală. How many pastors do we have here? Câți pastori sunt prezenți? It's very, very important quote, especially for you. E important acest citat, în mod special pentru dumneavoastră. And of course, the pastor is not going to do all the work. Bineînțeles, nu pastorii fac toată lucrarea, But we know that this will soon be the only work. Well, in addition to the books that we spread, that's the Chuck told you, this will be the only work. însă știm că acesta va fi singura lucrare pe care o vom putea face în afară de lucrarea de colportaj. All right, few more quotes. And we know that the health reform is connected with the third angel's message. Lucrarea sau reforma sănătății este o parte din mesajul Îngerului al treilea. This is why this work is so essential. Iată motivul pentru care această lucrare este atât de esențială. And what is the third angel's message about? Care este mesajul Îngerului al treilea? Tell me in one sentence. What is the Give third? glory to God. Poziție. Give glory to God. Give glory to God. Someone else? O slavă lui Dumnezeu, altceva. Fear Righteousness by faith. Împlinirea prin credință. That's all what it's about, basically. Despre acesta vorbește. Very interesting also when it comes to health, to link this to this message. It's Jesus that is going to do this work. Iisus este Cel care va face această lucrare. But He wants to use us Vrea să ne folosească pe noi, as we keep the commandments of God and have the faith of în Jesus. timp ce păstrăm poruncile lui Dumnezeu și credința lui Iisus Hristos. So how can we reach others with a health message? Deci cum putem să atingem pe alții prin mesajul sănătății? Unfortunately, the time has just run away from me. Din păcate, timpul a zburat. But I will take some moments to share, come with some examples. Dar vreau să vă ofer câteva exemple. We would have had time, I would have talked more about this, and we could actually talk together on how we can reach Dacă am out. fi avut timp, am fi putut avea un dialog și să vorbim mai mult de subiectul acesta. So, but first of all, we need to have a burden for others. În primul rând, trebuie să avem o povară pentru alții. Like John had a burden for the elder Gaius in 3rd John. La fel cum Ioan avea o povară pentru Gaius în a treia epistolă a lui Ioan. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Iubitele, doresc ca toate lucrurile tale să-ți meargă bine și sănătatea ta să sporească tot așa cum sporește sufletul tău. How many of you want to have this kind of burden for others? Câți dintre voi doriți să aveți o astfel de povară pentru sufletul? First of all, the health message needs to be real for us Însă mai întâi trebuie ca mesajul să fie real pentru noi. before we can have this burden. Înainte de a avea această povară. So here's the first great thing we can do regarding health evangelism is being an example. Primul lucru pe care putem să-l facem este să fim un exemplu. People see you when you're out jogging, Oamenii te văd atunci când alergi. or what you have on your plate, Sau când văd ceea ce mănânci. or if you're sitting up late, Sau dacă ești treaz prea târziu noaptea. week after week. În fiecare săptămână. You know, it's the habits that are important here. Obiceiurile sunt importante. Of course, there are some things we still need to be careful with. Dar bineînțeles că sunt și alte lucruri la care trebuie să avem grijă. Cooking course, a very good thing. După aceea putem să avem cursuri de gătit. I found it's a very good way to get in touch with people. We had a cooking course now recently. Este o metodă bună de a reuși să atingi oameni. Am avut un curs
de genul acesta recent. to get some conversations and actually use this as a bridge event in the evangelism cycle that you have heard Pastor Sean Ross talk about. Încep discuții care pot fi duse spre evangelizare. And Ellen White, she actually talks about this, and she says the people everywhere should be taught how to cook without milk and eggs, so far as possible. Și Ellen White ne spune că oamenii peste tot ar trebui să fie învățați cum să gătească fără lapte și fără ouă pe cât este posibil. Why? Because it's no longer safe. De ce? Pentru că nu mai este ceva sigur. Health surveys. Studii de sănătate. I really like this one too. I usually, when I do surveys, De obicei, când conduc astfel de studii, I want to include some health questions. vreau să includ și niște întrebări despre sănătate. Because we are to minister to different people's needs. Pentru că vrem să răspundem nevoilor oamenilor. Health seminars. Flavius, mai one second. Mergi jos, te rog jos și îi anunț că pianul se aude și prin peretele ăsta. Yeah, we're pretty soon done. Give me 5 minutes and we'll be done. Health seminars. Seminarii de sănătate. I just have to keep moving. Health expo. Expoziții de sănătate. And health coaching or having a, actually you can go to people's homes and train them. Și a învăța pe oameni cum să crească sănătate. You can bring a, poți să mergi în casele oamenilor să înveți. you can bring a health expert to people's homes. Poți să iei un expert și să-l duci în casa unui om. Bring some equipment. Să iei echipamentul cu tine. Share about the health keys. Să vorbești despre cei 8 factori. Connect it with spiritual as you see it applicable. Să faci legătura spre aplicația spirituală. You know, you can actually say, you know, what if would you be interested in getting help to start exercising? Și chiar poți să oferi răspunsul la ce înseamnă să începi să exersezi pentru a fi sănătos. And if we had time, I could talk more about this concept, but I know I've talked with some of you that actually do something similar. Și dacă am avea timp, am vorbit mai mult despre lucrul acesta. Știu că unii dintre voi faceți lucruri similare. But you can include this in a survey you do and actually offer it. Dar puteți să includeți acesta într-un studiu și să oferiți. We don't need to be doctors to carry out the health message. Nu trebuie să fim medici pentru a aduce mesajul sănătății. Give people healthy gifts. Oferiți oamenilor daruri sănătoase. They will remember this and they will, you know, probably if they're interested in health, they will appreciate it. Își vor aduce aminte și dacă sunt interesați de sănătate, vor aprecia. And they will get excited. Și se vor bucura foarte mult. One story and then I'm done. O povestire și încheiem. Yeah. I have some health stand, health club, supper club. You know, come together and eat and share some health messages. Great thing. Pentru a mânca și împărtășesc mesajul. All right. That's the story that we'll finish up. Povestirea finală. You know, I heard today a very interesting story about some divers. Astăzi am auzit o povestire interesantă despre niște scufundători. As they were diving and looking for bodies after a boat had sunk. Ei făceau lucrul acesta căutând anumite corpuri după ce un vas a naufragiat. They had already found like 4 out of 10. Au găsit deja 4 din 10. And as this guy was diving and looking for more, Și în timp ce el căuta în continuare și alții, this was three days after this accident a 3 zile după ce au avut loc accidentul in the Atlantic Ocean. în Oceanul Atlantic, He saw a hand. a văzut o mână And, oh yeah, here's one. și a spus, iată încă unul. As he was about to grab the hand, Și când era gata să apuce mâna aceea, this hand grabbed him. mâna aceea l-a apucat pe el. 3 days after, A 3 zile după, he found this guy a găsit acest bărbat that was still in the ship. care era încă într-o condiție bună
there was a guy that had found care era încă în navă, mulțumesc, an airspace. care a găsit o porțiune în care mai era ceva aer. It's a miracle. E o minune. It lasted the air lasted for 3 days. Aerul acela a fost suficient pentru 3 zile. He was alive. Era în viață. And this diver was now he could give the most help him with his most urgent needs. Și acest scufundător a putut să-i ofere ajutorul când avea cea mai mare nevoie. You know, he gave him some hot water to warm him up. Niște apă fierbinte pentru a încălzi. Because this was at 30 meters down. Pentru că era la 30 de metri în ocean. He was freezing. Era înghețat. The water was freezing. Apa era foarte rece. Of course, it gave him oxygen. I-a oferit oxigen. And he got into what do you call this? Like a decompressor with the pressure. Și l-a pus într-o cameră specială pentru a regla presiunea. Rescued him. Și l-a salvat. And this guy, this ship turned over, like at the accident. Și acest bărbat care era în barca aceea care s-a scufundat, he found this space. a găsit spațiul acela. And he was reminded from what he had been reading in the Psalms just before his accident happened. Și el și-a adus aminte de un verset pe care l-a citit în Psalmi înainte de accidentul acesta. Oh God, by your name save me. Doamne, datorită numelui Tău salvează-mă. The Lord sustains my life. Domnul îmi susține viața. Friends, there are many people out there. Dragii mei, sunt mulți oameni în jurul nostru They are dying without a health message. care mor fără mesajul sănătății. Jesus, he met people's social needs. Și Iisus a răspuns nevoilor sociale ale oamenilor. Jesus met people's physical needs. A răspuns nevoilor fizice. Jesus met people's mental needs. A răspuns nevoilor mentale. Jesus met people's spiritual needs. A răspuns nevoilor spirituale. How about you? Dar dumneavoastră. Would you like to follow this example? Ați dori să urmați exemplul său? Just as this diver suddenly found out someone he did not even expect to find alive. Ca la fel ca și scufundătorul acesta care nu se aștepta să mai găsească pe cineva în viață. He could minister to these immediate needs of him El care a putut să ofere un răspuns imediat nevoilor sale. and lift him up. Și să-l scoată din locul acela. Maybe some of you would like to do this more regarding the health message. Poate că sunt unii dintre dumneavoastră care vor să facă mai mult la subiectul acesta. Jesus, he said, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Iisus a spus, am venit pentru ca ei să aibă viață și să o aibă din belșug. So it was not just life, Deci nu doar viață, it was have it more abundantly. ci să aibă din belșug.